250, 300, fără număr, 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 fără număr pentru Nicole, special pentru Nicole. Merge domnul. Pentru Nicol, care n-am botezat pe el, dai ca fina lui, și pentru fiii lui declarați din seara asta. Iau ce spune pentru Nicole! Să nu rugăm. Iau ce spune. Fata mea pe zi ce trece, parcă mai mult strălucești. Te vedeam la fete mică, dar ai început să crești. Necă de venit pe lume, viața mea ți-am dedicat-o ție, că stai rolul de părinte, orice-ar fi merg înainte. Îmi dau, Doamne, și viața, doar pentru Nicola mea, că e viața mea, e puterea mea. Cea mai mare fericire este Nicol pentru mine, este Nicol pentru mine, cea mai mare bucurie. Fata mea, fata mea, rămâi fata mea, și morița ta, nu mă judeca. Ia-o ce spune Domnul bine. Deschide puțin așa. Adu, sau merge spre mine. M-am rugat la Dumnezeu să am o fată și eu, să am o fată și eu. Ce vocea? Dumnezeu m-a ascultat și pe fata mi-a dat, și pe fata